din Palestina. Dragilor, aceasta este micuța iesle unde s-a născut Hristos. Și este Separation Wall, zidul care desparte Palestina de Israel. Spread the message of peace. Oh, handsome, handsome! Bună dimineața, dragilor! Astăzi este ultima zi în Iordania și urmează o nouă aventură, Palestina. După o încercare eșuată de a trece granița azi noapte, căci se închide pe la 3, am mai încercat odată azi dimineața la 8, după cum mi-am spus, și a zis nu, să vin la 9. Așadar, a treia oară sper să fie cu noroc. Știm că toată granița, indiferent că Israel-Palestina, e controlată de autoritățile israeliene, dar eu încă n-am trecut de cele iordaniene. Orați în baftă, am dormit ca să fiu aproape, mi-am pus amacul undeva într-o livadă cu măslini și profit de ocazie în ora aceasta să iau micul dejun, un ceiuț, niște pâinică. Haideți, rămâneți alături de Smiley Traveler cu o susținere prin like, comment, share, subscribe. Mersi! Ok, fraților, gata. Am trecut cu bine frontiera și trebuie să vă spun că a fost cea mai costisitoare trecere din istoria călătorilor mele. Dar totul s-a terminat cu bine. În primul rând, nu ai voie să treci pe jos oricare dintre cele 3 vămi, că e în sud, acolo în Aqaba, că e Allenby Bridge din Amman, că din nord în Irbid, că e oficial Israel sau Palestina, nu contează, deci trebuie să iei un taxi până la controlul iordanian, 5 dinari. Ulterior, totul bine, ok, trebuie să iei un autobuz de 4 dinari până la controlul israelian și trebuie să plătești și o taxă de ieșire din Iordania de 10 dinari, deci avem aproape 19, aproape 20 de dinari, plus când intri în Israel trebuie să faci un test, trebuie să-l faci și înainte de a intra. Am avut noroc, l-am făcut gratuit. Din punctul ăsta de vedere, măcar în Iordania e ok, pentru că se cere testul PCR în foarte multe locuri, guvernul îl face gratuit. Bun, și testul ăsta a costat, deci la intrare în Israel, 28 de dinari. Totul se pune în balanță până la urmă, se compensează. N-am plătit foarte multe intrări pentru că sunt ghid, deci cu legitimație de ghid multe muzee le-am vizitat gratuit și de asemenea Petra am vizitat-o, Moca. Bun, s-a compensat. Nu v-am spus că ștampila în pașaport nu am primit, de ceva în Israel îți dă o astfel de hârtiuță la intrare, pentru că multe țări nu permit accesul dacă văd ștampila în pașaport. Așadar, bun, eu voi lipi eu în pașaport, căci oricum expiră curând. Și dacă a fost cea mai costisitoare vamă, aș pune pe locul 2 la capitolul interogatoriu și hârțogăraie, căci nu știu cât am petrecut, câte minute să răspund la întrebări clasicele: de unde vii, unde te duci, cât o să stai, ce o să faci, câți bani ai, până la numele tatălui, numele bunicului, unde s-au născut. Vor să cerceteze adânc istoricul, trebuie să fii natural, deschis, sincer, totul e ok. Și plus hârtii, pe lângă testul PCR înainte, testul aici, trebuie să completezi online un formular, ți se dă un cod de bare și apoi, acum după ce am făcut testul, pe telefon voi primi, nu știu, 94 de ore, ok-ul că pot circula în liniște în Israel,
Deci normal, la astea 24 de ore trebuie să fiu în carantină. Mașina care transportă WC-uri ecologice. Bine ați venit în Palestina, dragilor! Am făcut și un autostop cu Ali. Și biserici în Palestina. Steagul Palestinei este aproape identic cu cel al Iordaniei, care este aici, numai că îi lipsește steluța albă. În rest, oricum, sunt țări surori, sunt ca frații. Și vă vine să credeți sau nu, dar după steagul Palestinei și cel al Spaniei și cel al Poloniei, găsim aici steagul României, România din Palestina. Welcome to Palestine, my friends. I'm here with Adel. Yes. He offered me a ride. Very, very nice guy. Very nice people actually here in Palestine. Thank you. Thank you. You're welcome in Jericho. Thank you so much. Yeah, we just arrived in Jericho, the oldest city in the world, and he just told me something about many Palestinians come here to build villages and their houses, right? Yeah. Well, the reason is that it's The weather here it's very good and it's cheaper than a lot of cities in another cities here in Palestine. so good weather also in the summer, also for agriculture. Many resorts, some rivers. In the summer, it's good to cool down in the water. So yeah, we're gonna explore it. Shukran, thank you so much. Thank you. Jericho is not only the oldest city in the world, but also the lowest. So at 260 meters below sea level is the lowest city in the world, because it's not far from the Dead Sea, 16 kilometers. It's actually not far from the border with Jordan. So yeah, it's fantastic to be here and to hear stories and a lot of information from my new friend, my first Palestinian brother. Thank you. Shukran. And we're visiting Qasr Hisham. Qasr Hisham. It's a castle like from the very old time, in the times of the Umayyad Caliphate, and it's a very nice example of Islamic art. So a very famous one, very similar actually with the ones I have visited in Jordan, the castles in the deserts. Okay, let's have a look. Un simbol al orașului Ierihon. Această stea era de fapt fereastra palatului, deci din Ierihon, palatul califului, în perioada 700, sfârșitul anilor 700 după Hristos. Și de fapt acest model de fereastră în arta islamică se poate întâlni și prin Spania și a influențat cei drept rozeta din epoca medievală a bisericilor gotice. Încă se fac săpături în Tale Sultan, unde s-au găsit rămășițe și dovezi că omul a trăit acum 11.000 de ani, 9.000 înainte de Hristos, ceea ce face ca Jericho să primească titulatura de cel mai vechi oraș din lume. Și ce vedeți acolo este Muntele Tentației, Muntele Ispitelor, unde Iisus a petrecut 40 de zile în deșert și a fost ispitit de diavol. Voi avea eu 33 de ani, vârsta lui Hristos, și am petrecut mai mult de 40 de zile în deșert, dar nu pot rezista ispitei de a mânca un kebab. Poftă bună!
face mie să mă las așa pierdut, întâmplător sau nu, am ajuns la așezământul românesc de la Ierihon. O mănăstire ortodoxă românească. Wow! Până la urmă nimic nu e întâmplător. A fost ceva să văd un spațiu așa legat de România în Palestina și totodată e amuzant cum oamenii sunt atât de primitori și poate neașteptat de primitori. Toată lumea zice Habibi, Habibi, ceea ce înseamnă te iubesc, dar și un fel de dragule. Deci ai prima impresie, zic, wow, o potentă homosexuală, dar nici pe departe. Toți sunt atât de primitori și îți urează bine venit. Habibi, welcome to Palestine. Am ajuns într-o frizerie, nu o să mă tund. La Moad m-au chemat, hai să bei un ceai, hai să bei un suc. Cum a spus, palestinienii sunt foarte de treabă și fratele lui trăiește în Canada, dar a studiat în România. So your brother from Romania studied. Yeah, okay. Shukran, thank you so much. Destul de multe biserici creștine pe aici, ce românească. Am văzut că ar fi și una coptă. Wow. Syrian Orthodox Patriarchate. Deci e cartierul creștin din Palestina. Foarte mulți palmieri, curmali. Hi everybody. But what a nice coincidence! I was just exiting the Jericho and he just honked. Hey, where are you going? Join me again. Nice, thank you once again. He's going back to Jerusalem, but I want to go to Ramallah to visit. It's also a very important city in Palestine. Ușor mă apropii de Ramallah, mai am câțiva kilometri. Ultima cursă a fost cu Mohammed. Băi, ce oameni te tratează cu alune. Zic, ai bani, ai nevoie de bani, să iei un taxi, autobuz. Nu, mulțumesc, toți sunt atât de generoși, de primitori și dornici, bucuroși să vadă turiști, călători că vizitează Palestina și vor să asigure că e sigur, oamenii sunt de treabă și vă asigur și eu că Palestina e un teritoriu minunat. Și oamenii de asemenea. Oamenii cinstesc locul, de fapt. Am ajuns cu Iacmur în Ramallah, un avocat. Cum am spus, oameni minunați, mi-am făcut cinste, tot așa cu niște plăcinte. Oamenii de aici mereu sunt primitori. Dacă ai nevoie de ceva, nu ezita să mă contactezi, ia numărul meu. Păi, deci e fantastic. Și Ramallah este, am impresia, cel mai mare oraș din Palestina. Aici sunt toate clădirile oficiale, administrative din țară, căci Ierusalimul e revendicat atât de Palestina cât și de Israel, dar conflictul de așa natură nu le-a permis, nu le-a dat Ierusalimul, așadar totul se întâmplă aici în Ramallah, totul oficial. Cred că este singura capitală din lume revendicată de două țări după Nicosia, care este împărțită atât de Cipru cât și de Cipru de Nord, partea turcească. Și, bineînțeles, când mergi cu autostopul și întâlnești lume, afli foarte multe. De exemplu, există 3 tipuri de pașapoarte de cetățenie aici. Israel, pașaportul de Israel, pașaportul de aici din Palestina și mai sunt cei care locuiau în Iordania și apoi când a fost ocupat Ierusalimul, i-au primit un fel de buletin albastru, un fel de cetățenie temporară, știi? Și iau destul de multe probleme. Salam, când călătoresc, pentru că au
ba călătoresc cu un pașaport temporar din Israel, ba cu un temporar din Iordania. Așa că nu e ușor. O plăcințică cu cărniță. Condimentată. Mă așteptam la Ierusalim, dar nu la Ramallah să aibă atât de multe biserici creștine. Wow, e prima dată când văd o biserică coptă. Biserică și moschee, una lângă alta. Salam! Hello guys! I just arrived in Bethlehem and Haitam is my couchsurfing host. I'm so grateful. Pleasure meeting you, Bob. Shukran, thank you so Welcome to much. Bethlehem, a historical city. I'm just excited to discover it. Back to drink chai, the best tea with marmarie. Maramia, which is sage. So the best tea in town, the best chai with Sami. Thank you, Habibi. Sami, come everybody to Bethlehem and drink some the best chai. Shukran. Come. Without Habibi. hair. Look, without hair. Oh, handsome. Saturday is the busiest day. Old City. Și acum suntem pe strada Aurului, unde sunt o grămadă de magazinașe de bijuterii, ca acesta de exemplu. Biserica etiopiană. The Church of Nativity, Biserica Nașterii Domnului, unde vom vizita chiar ieslea unde s-a născut Hristos. Și miroase a tămâie. Și sunt de fapt 3 biserici, partea armenească, partea ortodoxă și cea catolică sub egida Bisericii Franciscane. Și acum ne aflăm în Biserica Ortodoxă. Dragilor, aceasta este micuța iesle unde s-a născut Hristos. Și aici au venit păstorii cu daruri și magii și boul peste el sufla căldură ca să-i facă. Milk Grotto, peștera laptelui. Legenda spune că Maria cu pruncul Iisus s-a refugiat aici să fugă de soldații trimiși de Irod, să omoare pruncii născuți în acel an și în timp ce îl alăpta, 3 picături de lapte au căzut pe podea, iar toată peștera s-a transformat în alb. Bună dimineața! Uitați ce mic dejun colorat și frumos! Is it a traditional Palestinian dish? Yeah, well, not only Palestinian, because it's Middle Eastern. Okay. You can find it in Italy, in Turkey as well, in Greece as well. So how is it Syria, called? Lebanon. In the Palestinian way, they call it rashta. Rashta. Yeah, but in other countries, I don't know.
rashta lentils and some onion. Yeah. Caramelized onion and dough. Good. Bon appetit. Suntem în patria dulciurilor, ce de bunătăți! Ia uitați, ia uitați, ia uitați! Neam și o să gustăm din delicioasa kunafa. Dragilor, kunafa la mama e acasă. Cu benzica și pistic. Și dulce, bun, bun, bun. Poftă. Sunt multe imagini cu Sfântul Gheorghe și există chiar o biserică în Sătucu, în orășelul unde eu sunt găzduit, și se zice că Sfântul Gheorghe ar fi trăit aici în Al-Hader. Like a second-hand bazaar. Yeah, this is the school where I've studied. Really? Spread the message of peace. Și asta e Separation Wall, zidul care desparte Palestina de Israel, pe care sunt pictate tot felul de imagini și grafitiuri cu mesaje de pace. Un fel de zid al Berlinului. Ce amuzant că celebru graffiti e într-un magazin și chiar au încercat să-l fure la un moment dat. Și astfel, magazinul s-a extins. Putin are stradă cu numele său, pentru că asta e un fel de cartier, tot felul de clădiri administrative rusești, centru de știință, de cultură. Ia, Vladimir Putin Street. Am părăsit Betlemul și gata, din nou la autostop spre istoricul oraș, vechiul, anticul oraș Hebron, important de asemenea pentru iudaism, creștinism și islam. Totodată o să vă povestesc când ajung acolo. Sunt la ieșirea din Betlehem pe un drum principal, cu toate că sunt în West Bank, în română cred că se numește Cisjordania, deci teritoriul palestinian. Toate astea, drumurile sunt accesibile israeliților și totodată controlate de ei. De fapt, toate intrările în orașele palestiniene, în Ramallah, în Betlehem, au checkpoint-uri controlate de soldații israeliți și s-au cam încălcat toate tratatele internaționale și pactul de la Oslo și orașele palestiniene au devenit cumva enclave înconjurate de așezări numite settlements ale israeliților. Au făcut o fel de kibuțuri. Nu vreau să intru acum în politică, dar asta e realitatea. Hai să descoperim Hebronul, dar urați-mi succes la un nou Iamănene. Haide, haide! Ce plăcere! Autostopul din Betlehem spre Hebron cu domnul Haim din România. Trăiește în Israel de mai bine de 30 de ani, venit din satul mare, Alba Iulia, și
fa, e o plăcere să-ți vorbești limba ta și minunat. Vă mulțumesc mult pentru cursă. Să ai distracție plăcută prin țară, pe aici pe unde te plimbi. Am ajuns, dragilor, în Hebron, un loc istoric, cultural, legat de o persoană importantă pentru toate religiile abrahamice. Pentru că aici se zice că Avram și-ar fi cumpărat locul de veci, o peșteră. Peștera se numește Peștera Patriarhilor și de-a lungul timpului a fost sub ocupația mai multor civilizații. În timpul lui Irod s-au construit niște ziduri, ulterior au venit bizantinii care au construit o bazilică, o biserică creștină, ulterior au venit arabii care au transformat într-o moschee, moscheea Ibrahim, adică Avram. Ulterior, cruciații, templierii au recucerit-o, au pierdut-o în fața mamelucilor, deci din nou transformată în moschee, a venit epoca otomană, ulterior britanicii au ocupat Hebronul și în cele din urmă Israelul, așadar s-a construit și o sinagogă. Un loc într-adevăr special. Se spune că pentru musulmani face parte din cele 4 locuri sfinte în islam, după Mecca, Medina și Ierusalim, și de asemenea pentru evrei ar fi al 2-lea loc cel mai sfânt, după muntele templului, unde este zidul plângerii. Controale peste controale, checkpoint-uri. Ești creștin? M-au întrebat și când am intrat în moschee și când intru aici în sinagogă. Așadar, ai oportunitatea să le vizitezi pe ambele. Dacă ești musulman, bineînțeles, numai acolo. Dacă ești evreu, numai aici. Peștera este atât a patriarhilor cât și a matriarhilor, pentru că nu numai bărbații au fost îngropați aici, nu doar Avram, ci și soția sa, Sara. În acest loc sunt îngropați cei 3 mari profeți, patriarhi al celor 3 religii, islam, iudaism și creștinism. Așadar, Avram și soția sa, Sara, Isaac alături de soția sa, Rebecca, și Iacob, soția sa, Leia. De asemenea, sunt foarte multe legende legate de acest loc. Se zice că este o poartă către paradis, că Adam ar fi locuit aici după ce a fost alungat din rai, că Abel a fost ucis de fratele său Cain. De asemenea, pentru musulmani un loc important, pentru că pe aici a trecut Muhammad din drumul lui de la Mecca la Ierusalim. Și tot așa. Evrei când se roagă folosesc niște curelușe pe care și le leagă de mâini și de asemenea pun pe cap ceva. Hebronul este totodată cel mai mare oraș din West Bank, din Cisjordania, și al 2-lea din Palestina după Gaza. Și cu toate că este înconjurat de așezări evreiești, Hebronul este cea mai mare comunitate de musulmani, dar musulmanii mult mai conservatori. Nu o să vezi, de exemplu, fete descoperite fără hijab.
ajuns la Tel Hebron, ruinele vechiului oraș Hebron, unde Avram ar fi cumpărat pământ și totodată se zice că aici ar fi fost îngropată străbunica lui David, regele David, pe nume Rut, și tatăl său, pe nume Ișai. Și totodată aici a fost încoronat regele David înainte să se mute în Ierusalim. Selam. Stop in Palestina, hitchhiking in Palestine with Faid. Good. Listening to Arabic music. Good. كويس. شكرا شكرا. لا زيك ما صادفنا والله بالله حالفنا صرنا في غيابك شعار غزال ولبسك شيك. So sea level, guys. We're going down to the Dead Sea, which is 400 meters below sea level. And that's Jordan on the other side, right? Și am ajuns aproape de râul Iordan. Am fost aproape și în Iordania. Acum vreau să-l vizitez în Israel. Ce drept, din câte am văzut, teritoriul ar trebui să fie Palestina, dar partea asta e controlată de Israel. De atât de cald aici și când mă gândesc că va trebui să merg spre nord, unde e mai frig, ploaie, dar asta e farmecul. E atât de divers totul, peisajul și vegetația. Ai deșert, ai munți, ai chiar un pic de zăpadă în munții înalți acolo la granița cu Libia, cu Siria. Pe aici palmieri. Da. Curmale avem, curmale, cine mai dorește curmale? Gata, dragilor, m-am repotezat, sunt în râul Iordan. De partea cealaltă e Iordania, o altă țară. Dacă vrei să vizitezi locul ăla, trebuie să plătești foarte mulți bani. De partea asta e gratuit. Sunt foarte multe biserici și de o parte și de cealaltă, biserică armenească, aici biserică ortodoxă, catolică, etiopiană, toate cultele creștine în principal, pentru că râul ăsta e special pentru creștinism. Aici Ioan Botezătorul l-a botezat pe Hristos. Totodată pentru evrei este un loc special. Se zice că Moise ar fi trecut cu poporul său după cele 40 de zile petrecute în deșert și totodată se spune că Sfântul Ilie s-ar fi urcat la ceruri din acest loc și un rege sirian ar fi fost vindecat de lepră atunci când s-a scăldat de vreo 7 ori în râul Iordan. Așadar, e un loc magic. Ideea e că nu m-am lăsat să vin pe jos vreo 3 km pentru că e o zonă militară. Se zice că ar fi chiar și mine, a fost zonă de conflict mulți ani. Așadar trebuie să fac autostopul cu un autobuz turistic și sper să îl prind înapoi.